Putem bine, putem fără meu. Eu măre nu mai pot să fiu, am să de atâta până când n-am făcut și să plec pe de vis. Deși nu mai ține, când dau un șef, mă îndrept de runchii cască, lă că dacă odată eu n-am primit, că dacă eu fac din faci deodată, aprobat că s-a de stări, spuneau să se vadă stări și eu am fost să strungă, să strungă stări. Dar trebuie să strungă Eu nu mai pot să fiu și am să beau, atâta până când asta aflu și poate să-mi spui cât să vreau să și nu mai ghine. Și nici interesant? Nu, nici interesant. Așa interesant și nu mai în casă, eu nu știu unde mai în casă, și atât am fost de sărător și nu știu ce pe să udă de parcă ar fi de banilor, bătând de tăți și dăm bani, dar cel mai tare de pahar. Eu n-am spus că spun tot spate de eu, pot să spun și eu. Da. Короче, eu... Mă îndrept pe bulul, n-am să mai chem. Stai. Refrenul. Eu. Вот ты, музыка, ко мне. Mai pot să-l sârb și să mai la vai altul,